Salutare din cheile Tâșiței, rezervație naturală. Voi filma acest traseu de la tunel, în sens invers, adică. Și exact partea cea mai interesantă, cea mai sălbatică. O să încerc să vorbesc puțin spre deloc. Nu că aș avea multe de spus sau lucruri interesante, dar prefer să vă las să ascultați natura. De data asta nici nu sunt prea multe lucruri de spus, adică găsiți toate informațiile pe Google. Și tunelul despre care vă spuneam, 270 de metri. Să fac câțiva pași pe filmare, după aceea opresc. În capătul acesta fiind mai larg, automat intră și mai multă lumină.
Acestea au fost cheile Tișiței. Sper că v-a făcut plăcere ceea ce v-am arătat și că o să vă fie de folos. Cu asta vă spun la revedere și să ne vedem cu bine pe munte!
Cascada Pudna.